Eu sunt de retornare și m-am găsit la un nou video. Aici o să facem un review, după cum v-am promis, la jucătorul acesta care mi-a picat la videoul anterior. Dacă nu l-ați văzut, vă rog să intrați să-l vedeți. Altfel, nu știu, nu prea are niciun rost videoclipul ăsta fără să vedeți acel video. A fost foarte mișto, vă zic eu. Și cam așa arată David Alaba. 3-4 pentru un fundaș este destul de bine. Acel 4 weak foot îmi place că poate să paseze și cu dreptul și cu stângul. L-am pe bancă, momentan îl bag în 1 în locul lui Kondogbia. Medium high, destul de bine, este 5-11, nici prea înalt, nici prea scund, este bun acolo. Așa. O să-i dau Shadow, cred, mai târziu. Pace-ul este unul destul de bun, aleargă foarte bine. Shooting-ul pentru un fundaș 88 shoot power, destul de bun. Pasele le dă perfecte, absolut perfect. Și e foarte ciudat că el, ca fundaș, are mai mult pase, are mai mult passing decât Son, frate, ca mijlocaș central. E foarte ciudat chestia asta. Dribbling-ul 80 agility, 80 balance este perfect pentru un fundaș central. Defending-ul îl boostează cu 1 sau cu 2 la tot, destul de bine. Physical-ul destul de bine pe jumping, stamina rezistă tot meciul fără nicio îndoială. Strength-ul este destul de bun și aggression-ul îl scade, dar compensează foarte mult cu agility-ul, cu balance-ul, cu pace-ul, chiar compensează și se mișcă foarte bine în game. Ok, intrăm și în match, vedem echipa adversarului, este un 4-2-3-1, echipă bună. Deci chiar nu știu cine este acel fundaș central italian, cred că Nesta, să-mi scrieți în comentarii dacă Nesta e, nu știu sigur, nu știu exact. O apărare solidă, chiar solidă, cu Zambrotta, Nesta, Hierro și Van de Sar, dacă nu mă înșel. Chiar este o apărare foarte solidă. Pun pe pauză. Așa. Îl bag și pe Alaba. Perfect. Și începem meciul. Nu ne facem aici probleme că îl deposedăm destul de ușor. Și putem scăpa pe contraatac foarte bine. Pleacă acolo Dembele. Dembele. Nu a aruncat. A fost fault. Ok. Ok, o să încercăm să băgăm o centrare. Stai să-l bag pe Alaba. Alaba bate foarte bine toate chestiile astea. Ok. Trebuie să dau puțin mai boltată. Ok, o intercepție foarte bună din partea lui Alaba. Kante pentru Bernard. N-am mai apucat să fac dropback-ul acela. Ok. Kante pentru De Jong, Alaba. Urc aici. Pasă foarte bună pentru Dembele. Bă, what? Joacă cu Ronaldo CDM? What the heck? Joacă cu Ronaldo CDM? N-am vrut să fac asta. Ok, trebuie să îl deschidem cumva. Un fines și este gol, cu puțin noroc ajunge mingea la Son și avem 1-0 în minutul 14. Alaba. Pasă foarte bună. Bernard. Pentru De Jong. Ok. Scăpăm aici, dar interceptează foarte bine Pacheta. Intervenție foarte bună. Alaba. Pleacă foarte bine. What? De ce pleacă atât de sus? Pas foarte bună pentru Son. Son îl driblează pe Hierro. N-am apucat.
a șutat foarte prost cu Ronaldo, dar și-am dat o pasă extrem de proastă. Ok, interceptăm acolo cu Alaba, foarte bine. Așteptăm niște jucători. Top. N-am vrut să fac schema asta. Ok, intercepție foarte bună din partea lui Kante. Scăpăm aici și foarte bine cu... frate. Ok, interceptează foarte bine Son. Nu, De Jong, scuzați-mă. Ok, scăpăm aici. Am șutat prost. Ok, scapă foarte bine aici. Și o minge lobată și este gol pentru că are kick-off-ul din nou. 2-1 în minutul 42. Dacă atât poate jocul să-mi facă, să-mi ia 2 goluri din kick-off. Ok. Nu știu ce am băgat pe care acolo. M-am scos din joc singur, fără să facă nimeni nimic. Ok, sigur a vrut să fac un fake shot. Nu ne grăbim. Bernard. Ne ducem. What the heck? Deci mi-a ajuns ăla din urmă, frate, cu 86 pace sau cât are pe Bernard, care are 99 agility cu 99 balance sau cât naibii are. 99 cu 98. Ce să faci? Ok. Așa, bravo. Ok, driblăm acolo, scoatem pentru Son și este în brațele portarului. Hai, Son, bravo. Fines. Prinde Van de Sar. Ok. Am dat foarte prost. Am dat o lobată. Ok. Alaba. Pasă foarte bună pentru Aguero. Mamă. Hai sus. Bă, da, și el și eu am noroc foarte mult. Vreau să fac un fake spre careu, perfect, mi-a ieșit. Am dat din prima, dar ce să faci cu delay-ul de pe server? A scăpat. Ok. Ok. N-a fost fault, așa. Nu mi-a ieșit voleul și a pus piciorul foarte bine. Și aici pot scăpa pe contraatac. Nu se poate, frate, așa ceva. Și nu se poate așa ceva. Se pare incredibil. Cât delay poate să fie pe server. Înțeleg că toată lumea e acasă și se joacă și chestii de astea. Nu poți să-ți bagi joc atât de rău. La Division Rivals e strălucit pe lângă Weekend League. Nu știți în ce condiții m-am jucat eu la Weekend League. Am pierdut 7 meciuri doar din connection lost. Frate, serios acum. Nu e ok. Nu e ok, e sports. Chiar nu e ok. Fază foarte bună și cu Aguero reușește să marcheze.
Avem 2-2. Pasă foarte bună. Ok. Am vrut să fac eu acolo puțin spectacol. Ok, scapă acolo Perisic. Și este gol. Trebuie să joc puțin mai ofensiv acum ca să pot să-l bat. Mai dăm și noi din prima, sau? Uitați-mă puțin, fratele meu. Bine că am interceptat acolo, că dacă pierdeam mingea era nasoală. Bă, da, nu pot să trec de jucătorul ăla, cred că e Nesta. Ok, intercepție foarte bună. Alaba pentru Son acolo. Pasă extrem de proastă. Trebuie să dau din prima, dar este bine și așa. 3-3. Reușim să legal la minutul 81. Acum să vedem dacă reușim și victoria. Am dat destul de prost. Am fost cam pe portar, dar am avut puțin noroc. Hai, băiatul, mai jucăm. Ok, omul acum îl văd și eu după cum joacă, că e cam disperat după gol. Pentru că, da, a avut niște ocazii foarte mari și eu am avut un pic de noroc cam mult. Intercepție foarte bună din partea lui Alaba. De Jong îl lansează pe Bernard. Întoarcem. Ok, avem aici spațiu. Bernard întoarce. Mă blochează foarte bine. Bă, ce noroc. Ok. Hai, Van Dijk, ia ta mingea asta. De ce nu am ținut eu mai mult apăsat? Nu înțeleg. Nu, cât ghinion. Ok, Ronaldo câștigă acolo duelul la cap cu Van Dijk. Și este lansat și este un gol. Sau poate avem puțin noroc. Yes. Avem puțin noroc. Și acum avem și noi șansa de a închide meciul. Oare? Ok, nu avem nicio șansă, vă zic eu. Și are el șansa acum, scapă foarte bine și este gol. Nu mai am ce să-i fac la faza asta. Ba da, bă. Ok, și se termină meciul cu un egal. Sau poate va marca. Ok, nu. Nu m-am făcut cine. Și da, băieți, cam atât a fost și astăzi. Sper că să nu uitați să dați un like, un share, un subscribe și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!